Salutare dragilor! Astăzi vom vorbi despre WordPress și despre securitatea blogurilor bazate pe această platformă. În primul rând, trebuie să precizăm faptul că orice este creat de om este vulnerabil în fața acestuia. Cu alte cuvinte, nimic nu este sigur. Da? Acum, sunt persoane care aleg soluții open source pentru a-și dezvolta propriul blog. Cea mai cunoscută soluție open source fiind WordPress. Pe de altă parte, sunt și alte persoane care își aleg soluții comerciale pentru acest lucru sau, de ce nu, soluții dezvoltate in-house. Care e diferența între o soluție open source și o soluție comercială? Păi, în cazul soluției open source, accesul la cod este nelimitat. Cu alte cuvinte, oricine dorește poate avea acces la codul respectiv și poate participa activ în a descoperi tot felul de breșe de securitate, tot felul de vulnerabilități și poate veni să propună un fix. Pe de cealaltă parte, avem soluțiile comerciale în care accesul este limitat. Cu alte cuvinte, nu oricine poate vedea codul, nu oricine îl poate înțelege și, bineînțeles, nu oricine poate descoperi o vulnerabilitate. Ar fi și un mic avantaj în momentul în care accesul este limitat. De ce? Pentru că un potențial atacator îi va lua mai mult timp să studieze codul respectiv și să înțeleagă posibile breșe de securitate pe care le poate exploata. Bun, să revenim puțin la WordPress. De ce? Pentru că am vrea să înțelegem care sunt problemele cu această soluție. La prima vedere ar părea partea de core o posibilă problemă. Dar nu este adevărat. De ce? Pentru că core-ul WordPress-ului a fost scris de o întreagă echipă de oameni, foarte mulți dintre ei fiind seniori, pe parcursul mai multor ani. În plus, comunitatea a participat activ la rezolvarea problemelor, bug-urilor, vulnerabilităților care au apărut în timp. Problema principală, de fapt, o reprezintă extensiile și temele cu care comunitatea vine în sprijinul bloggerilor. Cu alte cuvinte, extensiile sunt foarte periculoase. De ce? Pentru că oricine vrea poate își poate dezvolta propria extensie și o poate urca pe site-ul oficial. În plus, sunt foarte multe extensii care sunt la rândul lor comerciale. Cu alte cuvinte, accesul este limitat la cod, comunitatea nu prea poate participa activ în a descoperi tot felul de vulnerabilități. Dar putem oare să trăim fără extensii? Sunt unele dintre ele chiar utile. Și o să vă dau un exemplu de o extensie de backup. Updraft folosesc pe blogul meu personal pentru a face zi de zi backup. De ce e important backup? Pentru că backup-ul ne salvează în momentul în care ceva se întâmplă cu site-ul nostru. Și nu neapărat că este atacat, dar poate din greșeală se întâmplă, din greșeală cineva ne șterge baza de date sau cineva ne șterge niște fișiere. Da? Și atunci sunt mulți oameni care apelează sau au încredere deplină în providerul de hosting. Da? Că ei fac backup o dată la săptămână, la lună și așa mai departe. Se duc, cer backup-ul, îl primesc sau nu, îl aplică și asta e. Eu merg după principiul că acest plugin trebuie să fie primul care se instalează pe platforma WordPress. Da? Primul plugin, pluginul de backup, ăsta trebuie să fie și primul care se configurează.
Bun, acum sunt foarte multe plugin-uri care se ocupă fix de partea asta de security. Da? Unele dintre ele comerciale, unele freemium, unele chiar free. Eu momentan folosesc Ninja Security și sunt foarte mulțumit pentru că este foarte transparent cu mine. Cu alte cuvinte, pot să văd tot ceea ce face. Da? Și înțeleg și cum face. Cel mai mult îmi place că ai un set de teste pe care le poți executa și care îți arată posibile vulnerabilități pe care platforma ta le are. O altă chestie foarte importantă în ceea ce privește un produs software îl reprezintă sistemul de versionare. Cu alte cuvinte, este foarte important atunci când apare o versiune nouă să facem update. Dar nu în toate cazurile. De ce? Pentru că putem să avem o versiune minoră sau o versiune majoră. Da? Într-o versiune minoră, de exemplu, de la 4.1.1 la 4.1.2, în cazul ăsta, în general, în versiunile minore, sunt fixate numai bug-uri sau breșe sau vulnerabilități minore, majore, să zicem, unele chiar critice. În cazul acesta ar fi bine update-ul să facă automat. WordPress-ul chiar dispune de această opțiune, care e foarte bine dacă ar fi activată. Pe de cealaltă parte, avem versiunile majore, da? De la versiunea 4 la versiunea 5. În acest caz, sunt posibile tot felul de feature-uri noi care pot introduce tot felul de bug-uri. Este foarte indicat în momentul în care facem update-ul să ne gândim de 2 ori. De ce? Pentru că poate un plugin sau extensie pe care o avem nu este compatibilă cu versiunea respectivă. Apoi, aș mai vrea să mai tratez un mic subiect, și anume partea de autentificare. Autentificarea este foarte importantă în ziua de astăzi și, în mod normal, n-ar trebui să existe nici măcar un blog care nu are two-factor authentication. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul în care mă loghez în panoul de administrare, nu voi specifica doar un nume de utilizator și o parolă, va trebui să setez pe telefonul meu o anumită aplicație și să generez un cod pe care îl introduc la autentificare în formularul respectiv. În acest fel, în momentul autentificării, pe lângă parolă, da, care poate la un moment dat fi pierdută sau poate cineva să o fure, da, va trebui să aibă și telefonul meu pentru a putea genera tokenul respectiv. În plus, tokenul respectiv este valabil o perioadă scurtă de timp, în general 1 minut. Dragilor, cam acestea ar fi de spus legate de partea de securitate. O să mai revin și cu alte prezentări. Momentan cam acestea ar fi de spus. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi bună. La revedere!